Tu ai o tehnică? Adică ai putea să faci pe cineva să se îndrăgostească de tine? Îi zic că sunt sportiv și iar mușchi. Aha. Ilinca, ești foarte frumos. Mulțumesc. Ia uite mușchi. Ia pune mână. E tare? Ca o piatră? Ai cucerit-o, incredibil! E o Ca să spunem și telespectatorilor, deci noi am luat o scurtă pauză și în această pauză, după această scurtă pauză, ce s-a întâmplat, povestiți-mi voi. Eu l-am pupat pe Nicolas. Dar de ce l-ai pupat? M-a lăsat. Că te-a lăsat, nu că ai vrut tu, nu? A vrut el, că s-a îndrăgostit de mine. Și apoi Taci, mă. m-a lăsat și el. Deci tu ești atât de sigur că s-a îndrăgostit de tine? Da, am întrebat. Și tu ce ai zis? Da. Tu vorbești serios? Păi și ce facem cu, cum îl cheamă, Adam, nu? Da, am doi iubiți. Am doi iubiți. Nu poți, trebuie doar unul. Ba pot. Prietena mea a avut doi iubiți. Poți eu să am doi iubiți. E urât din partea ei. Doar unul, Adam sau eu. Pot să am și eu doi. Dar să zicem că trebuie să alegi ce faci. Pe cine alegi? Nicolas. Deci îl părăsești pe Adam? Da, stai un pic, că și tu ai o iubită acasă, nu? Păi și ce faci? Îi spui ce s-a întâmplat azi la filmări? Ava, parcă, nu? Da. Cum rămâne? Înțelegi? Nu știu de cine să mă despart. Poți de Ava. Sau de tine. Te poți hotărâ? Bine, mă despart de Ava. Te desparți de ea? Și Toți gata, suntem deci prieteni. practic rămâi cu Ilinca. La asta nu mă gândeam că o să se întâmple azi. Nici eu nu mă gândeam. Am plecat de acasă și chiar mă gândeam, mă, ce o să se întâmple astăzi extraordinar? Da, asta. Foarte drăguț.